Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi avem lângă noi Xiaomi Mi 9T sau Redmi K20 în alte regiuni. Și cum mă știți voi pe mine, eu mă entuziasmez foarte mult când văd telefoane de buget sau telefoane de segment mijlociu la prețuri foarte bune. Mai departe de la Huawei P Smart Z, pe care eu l-am considerat unul dintre cele mai bune telefoane care îți oferă o performanță decentă și o valoare la un preț destul de mic, la acest telefon care este ceva mai scump și oferă ceva mai multe decât acel model, însă merg pe aceeași filozofie. Xiaomi Mi 9T se găsește la momentul review-ului undeva la 1600-1800 de lei în funcție de varianta de stocare internă și are câteva facilități, să le spunem așa, între ghilimele, foarte interesante pentru acest segment de preț. Iar la sfârșit, din fericire, mai am și pe Smart Z-ul, le putem compara și am găsit deja două categorii în care cele două telefoane se potrivesc mai mult decât bine. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Hai să aruncăm o privire asupra rețetei pe care a aplicat-o Xiaomi de data aceasta ca să ne atragă privirile. În primul rând, hai să vorbim despre construcție. Avem un sandwich de sticlă Gorilla Glass 5 pe față și pe spate avem acest model care seamănă cu un obiect magic dintr-un joc RPG. Atrage foarte multe priviri și se diferențiază extraordinar de mult față de restul telefoanelor care au exact aceleași culori și șabloane de reflexie ale luminii. De asemenea, există și pe varianta roșie sau carbon black. Hai să aruncăm o privire și la componentele care fac parte din acest telefon pe partea logică. Avem un chipset Snapdragon 730, nu este o rachetă de chipset, însă este foarte eficient pe partea de consum al energiei. Mai avem 128 de GB spațiu de stocare intern și 6 GB RAM. Deja mi se pare un pic overkill pentru un mid-ranger, însă sunt bineveniți în momentul în care ai nevoie de multitasking. Iar în final, hai să vorbim și despre ecran. Chiar dacă am mai văzut în acest preț, sau mai bine spus în acest segment, ecrane Super AMOLED de la Samsung, de data aceasta avem un panou AMOLED de 6,39 inch în diagonală și o rezoluție Full HD+. Este un ecran foarte contrastant, din nou eficient pe partea de consum de energie, pentru că atunci când este afișată culoarea negru, pixelii sunt stinși. De ce? Pentru că atunci când este afișată culoarea neagră, pixelii sunt stinși și, bineînțeles, are acel efect foarte cromatic care îți dă senzația că vezi o fotografie sau, mai bine spus, conținutul este suprasaturat. În schimb, ai posibilitatea să te joci cu culorile din meniul telefonului. Hai să vorbim și despre conectivitate. ABGN AC pe partea de Wi-Fi, Bluetooth 5.0, conectivitate prin USB tip C, mufă jack audio de 3.5 și, bineînțeles, microfon principal și secundar pentru anularea efectului de fundal, sau mai bine spus noise cancelling. Ei bine, degeaba avem un telefon foarte arătos dacă experiența de utilizare nu este pe măsură. Voi începe cu senzația pe care o ai când îl ții în mână. Într-adevăr, îți dă senzația de produs premium. Sticlă, ramă de aluminiu, sticlă pe față, avem și Always On Display datorită acelui AMOLED panel și, din punctul meu de vedere, este o experiență completă. De data aceasta, țin să menționez faptul că Xiaomi a nimerit unghiul la care să curbeze telefonul, plus continuitatea sticlei cu acest mic buffer de plastic către rama de aluminiu, toate se continuă cât se poate de fin și îți dă senzația că ai o bucată întreagă în mână, nu că ar fi un produs asamblat din 1, 2, 3, 4 bucăți. Ecran, buffer, ramă de aluminiu și partea din spate. Iar pentru că acum puteți să vedeți telefonul mai de aproape, este un magnet de amprente și ar fi și păcat să ai o husă pe acest telefon, pentru că acest efect în care telefonul reflectă lumina mi se pare cât se poate de frumos. Mi se pare unic, îți dă senzația așa că este ars către albastru sau albastru este ars către negru. De asemenea, avem și butonul de power care este cu roșu și iese în evidență. În schimb, îmi place că pot să ajung în partea de sus destul de ușor, dar acum ideea e că și eu am mâna destul de mare față de o persoană care ar avea o mână destul de mică,
iar fi destul de greu să ajungă în partea de sus. Hai să vorbim despre senzorul de amprentă, care este sub ecran, este poziționat aici în partea de jos și merge relativ rapid. Spre deosebire de cele întâlnite de la Samsung, rata de eșec a recunoașterii amprentei este mai mică și aproape spre 0. Deci prefer un senzor care să-mi recunoască amprenta de fiecare dată decât unul care să fie și încet și să și rateze recunoașterea. Ecran de sus până jos, aproape 86% screen to body ratio, însă tindem către acel nivel. Suntem în 2019, probabil în 2020 vom vedea și astfel de designuri. Experiența de utilizare este similară cu ceea ce ați mai văzut până acum în cazul în care ați avut în posesie un dispozitiv Xiaomi sau dacă nu, v-ați uitat pe internet și ați văzut cum arată MIUI. Avem Android 9 cu MIUI 10.3.10, bineînțeles versiunea globală, iar meniul este cât se poate de ușor de folosit, este intuitiv și îmi place foarte mult această opțiune. Mergem în setări, mergem la display, dark mode. Dark mode peste tot, până și search bar-ul de la Google este negru, îmi place foarte mult. De asemenea și aplicația pentru apeluri, mesaje și tot este în dark mode. Hai să vorbim despre procesor. Snapdragon 730. Foarte eficient pe partea de baterie, însă nu este un monstru al performanței. Totuși apreciez foarte mult cât de optimizat este sistemul, toate aplicațiile se mișcă destul de rapid, animațiile sunt fluide și, bineînțeles, gestionarea resurselor este ceva mai bună față de ceea ce am văzut până acum. Practic este un sistem de operare mai rafinat decât versiunile anterioare și funcționează destul de bine inclusiv pe chipseturi mai slăbuțe. Hai să vedem cum s-a descurcat în testele sintetice. Voi începe cu AnTuTu Benchmark. 208.422 de puncte scorul general și dacă dăm un tap, aici aveți afișate și celelalte scoruri în cazul în care sunteți curioși. Iar mai departe mergem către Geekbench 4. 2528 de puncte în single core și 6809 puncte în multicore. Iar acum este momentul să vorbim în comparație cu Huawei P Smart Z, pentru că am luat decizia de a le compara pe cele două și de a le încadra la două categorii diferite. Am spus că ăsta mai mult este o unealtă, iar ăsta este mai mult pentru cei pasionați din punctul meu de vedere de tehnologie, dar care nu își permit un telefon foarte scump sau care vor ceva cu o experiență cât mai apropiată de flagship. Avem testele comparative Huawei cu Xiaomi. 1543 pe single cu 2528, aproape cu 1000 și de puncte mai mult, iar în testul multicore, e bine, diferența nu este astrală, tot în jur de 1000 de puncte. Xiaomi câștigă la capitolul aspect și la capitolul frumusețe. Chiar dacă ambele sunt capabile să facă exact același lucru, acesta este o idee mai puternic și, bineînțeles, ar trebui să se resimtă în PUBG. Dacă mai țineți minte, acel telefon a recunoscut setările, sau mai bine spus a recunoscut hardware-ul și au dat setările pe medium. Hai să vedem cum se descurcă cu Snapdragon 730. Exact cum am presupus. Acest joc a recunoscut hardware-ul și a dat setările automat pe high. Ei bine, am aterizat, am găsit și niște arme, am și un kill și până acum totul a decurs cât se poate de fluid, cât se poate de bine. Experiența de gameplay este neîntreruptă și îmi place foarte mult acest lucru. Îmi place faptul că pot să mă joc pe un procesor mid-range, un joc de top. Mă rog, e cam mult spus, un joc de top. La capitolul gaming nu am ce să comentez, telefonul se mișcă exemplar și se comportă exemplar. Este încălzit în această zonă unde are chipsetul, dar nu mi se pare un impediment atât de mare. Aplicația camerei este foarte intuitivă și foarte simplu de folosit, iar pentru a folosi cei 48 de megapixeli avem un mod separat. În rest avem toate celelalte opțiuni cu care am fost obișnuiți de la Xiaomi. Camera de selfie se activează cu acest buton și are un efect de o culoare albastră în momentul în care aceasta iese din carcasă sau intră înapoi. Și mai are și un sunet special care e ceva de genul acesta. Bine, mi se pare un pic over the top,
În schimb, cei de la Xiaomi au fost niște băieți drăguți și dacă mergem în setări, Additional Settings, și aici are opțiunea pentru a schimba acel sunet. Front Camera Effects, pe care îl poți schimba să sune ca o ușă dintr-o navă spațială, de exemplu. Sau ca un cyborg. Alien. Sau ceva magic. În fine, ați prins voi ideea, e o chestie foarte drăguță și am observat un lucru. În cazul în care vrei să folosești temele pe acest dispozitiv, sau mai bine spus pe Xiaomi în general, dacă vrei să folosești temele, setează regiunea pe India sau pe orice altă zonă în care temele sunt valabile. Pentru că la noi în România am observat că nu te lasă să faci absolut nimic. Singurele opțiuni le ai aici în setări. Ai două teme preinstalate, View More, poți să importi alte teme dacă ai de unde să le downloadezi și cam atât. Nu prea ai opțiunea să le descarci dintr-un Team Store. Dar setează regiunea pe India și această problemă se rezolvă. E bine, până acum avem un telefon cât se poate de util, sau mă rog, mai mult sau mai puțin util, dar este un telefon în toată regula lui. Adică avem un sistem de operare fâșneț, avem o performanță bună, construcție bună, mai trebuie să vorbim despre camere. Iar aici, hai să începem cu senzorul principal. Avem 48 de megapixeli f1.8, al doilea senzor este de 8 megapixeli f2.4 și este o lentilă tele cu zoom optic 2x și în final ajungem la cel de-al treilea senzor, un senzor de 13 megapixeli f2.4 și o lentilă ultra-wide. Așadar avem 3 camere, pachetul complet pentru fotografie la distanță, fotografie de aproape sau fotografie normală. Pozele făcute cu acest telefon mobil sunt mai mult decât decente, sunt contrastante, sunt foarte luminoase și detaliile sunt destul de multe. Ce nu-mi place în schimb este modul de 48 de megapixeli. Chiar dacă am o rezoluție foarte mare, nu am un nivel de detaliu foarte mare. Iar acest lucru este datorat de faptul că cei 48 de megapixeli sunt înghesuiți într-un senzor de dimensiune foarte mică. Cam acestea ar fi spuse despre camerele acestui telefon. Eu sunt foarte mulțumit și mi se par unele dintre cele mai bune camere în acest segment de preț. Este foarte flexibilă camera, mă lasă să folosesc toate lentilele cum vreau eu și, bineînțeles, pot să filmez până la 4K 60 de cadre pe secundă și avem și o opțiune de super slow motion. Să nu uităm de Artificial Intelligence Camera, Beauty Mode și așa mai departe. De asemenea, fotografiile pot fi editate foarte ușor în Snapseed, aplicația mea preferată pentru editat fotografii, sau Lightroom, Adobe Photoshop pentru mobil și așa mai departe. Ai foarte multe opțiuni, iar ecranul te va ajuta destul de mult. Este foarte contrastant, este foarte colorat și atunci ai acel eye candy în momentul în care vrei să uploadezi o fotografie pe rețelele de socializare. Iar acum ne apropiem și de finalul acestui videoclip. După cum ați putut observa, am fost foarte entuziasmat de acest telefon și nu am să mai spun ceea ce îmi place, am să trec direct la ceea ce nu îmi place la acest telefon. Iar această listă este foarte scurtă. Unul dintre elementele de pe această listă ar fi absența unui card microSD. Însă avem OTG și pot conecta un stick USB să copiez date de colo-colo cu ușurință. Nu mă deranjează să car un stick, oricum cari un stick după tine în momentul în care ai un laptop sau vrei să descarci ceva. Așadar, la capitolul acesta sunt mulțumit și pe partea de spațiu de stocare intern, indiferent de ce variantă ai alege. Faptul că ai 6 GB RAM te ajută să păstrezi foarte multe elemente în fundal, ceea ce mi se pare un plus. În schimb, unii ar considera Snapdragon 730 foarte slab. Din punctul meu de vedere, mi se pare pachetul pentru cea mai balansată opțiune, în ideea în care ai o performanță bună, dar ai și o autonomie a bateriei bună. A doua chestie despre care vreau să vorbesc și nu-mi place este vibrația telefonului. Este ciudată, ai impresia că vibrează o jucărie chinezească, nu-ți dă senzația aceea tactilă de pe Huawei, unele modele de Huawei, tot din aceeași gamă de preț, să nu vorbim de Samsung, LG și cele mai scumpe care au un motoraș foarte calitativ. Dar dacă dezactivezi vibrația pentru elementele din sistem, e bine, ai putea spune că butonezi un iPhone. De ce? Pentru că nici iPhone-ul nu are vibrații decât atunci când folosești 3D Touch-ul. Per total, trag linie și spun aici că este un telefon care atinge foarte multe puncte ale foarte multor oameni, sau mai bine spus, poate să satisfacă niște pretenții destul de
mari. După cum am văzut și în episodul trecut, Huawei P Smart Z este ceva mai ieftin decât Xiaomi Mi 9T, ambele oferă cam aceleași lucruri, însă îmi mențin părerea. P Smart Z este mai mult o unealtă, iar Xiaomi Mi 9T este mai mult o bijuterie sau accesoriu, iar acest lucru se datorează și materialelor de construcție, adică sticlă și aluminiu în loc de plastic, și pe lângă acest lucru, calitatea camerei este ceva mai bună pe Xiaomi, experiența de utilizare este mai fluidă pe Xiaomi, în schimb nu avem atât de multe opțiuni de control al bateriei și de control al sistemului ca pe Huawei. Ambele au cameră pop-up, ecran full screen, baterie foarte bună de 4000 de mAh, ceea ce înseamnă că te va duce o zi întreagă de utilizare. E bine, acestea au fost părerile mele despre Xiaomi Mi 9T și Huawei P Smart Z, două telefoane pe care le consider best buy pentru segmentul mid-range. Așadar, până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și dacă mai ai ceva de adăugat sau ceva de spus despre aceste două telefoane, nu uita să lași un comentariu în secțiunea de mai jos. Salut!